Caut-o pe Alicia, cere acceptul să lucrăm cu ea și pentru ea și spune-ne cum o percepi. Am găsit-o pe malul unui lac în India, adică au portul la indian cu cercel în nas, cu jumătate de cap acoperit, e pe un mini ponton și spală rufe în lacul ăsta. Ce ciudat este că nu pare extraordinar de mare lacul, dar văd și morți că trec. Sunt niște morți puși pe niște... Cum ar veni... Plute pe apă? Da, ceva de genul, dar nu sunt foarte mari plutele, e cam cât mortul, lungit așa. Și văd foarte mulți morți că trec, dar sunt foarte multe femei care spală aici. Pe lângă faptul că mi se pare foarte hilar să văd morți ăștia trecând așa, unul, mai stă puțin, mai trece unul și mai trece unul. Sunt și foarte mulți crocodili aici în apă. Ea este brunetă, are, nu știu cum se numește ăsta, costumul după ea este roșu cu foarte mult auriu. Cert e că toată lumea o dă la o parte, deși este foarte frumoasă. Rasism, tot autorasism, în sensul că o consideră cum ar veni... O intrusă în nația lor. Nu, este din nația lor, dar rasism, e neagră. Pentru ele e neagră. Femeile negre nu sunt acceptate. Femeile negre nu e neagră, e creolă, e mai închisă. Cam cum ar fi, îți dau un exemplu, pielea ta, Ioana, cu pielea unei țigănci. Ai văzut diferența aia? Aici nu sunt acceptate femeile cu măslinii, spune spiritul meu. Iar pentru chestia asta toată lumea o dă deoparte. O mai dă deoparte și datorită faptului că are 19 ani, face 21 de ani și nu este căsătorită. Și în mod normal ea trebuia să fie căsătorită de la 14-15 ani. Dar, bineînțeles, fiind măslinie, nu este dorită de nicio familie. Al treilea motiv pentru care este îndepărtată și alungată este faptul că mama ei este singură și este țintuită la pat. Deci așadar face parte din clasa socială foarte joasă. Suferă foarte mult pe tema asta. Faptul că e îndepărtată, faptul că e alungată, faptul că nimeni nu ajută cu nimic. Dacă stau bine să mă uit, mama ei nu este doar paralizată în pat, îmi vine să zic că are și un grad de oarecum demență. Se regăsește mama de acolo, în viața actuală? Da. Cine? Mama ei. Cu câte vieți în urmă se întâmplă asta? Precedenta mi-o arată. Are mai multe traume, spune spiritul tău, doar că fiind novice, fiind la început pe calea curățării, pe calea interioară, ăsta e primul strat pe care ea trebuie să-l rezolve. Dar înăuntru, cum să spun, mi-arată efectiv înăuntru că e ca o ceapă din asta, așa, închisă, și când o deschizi, dai așa straturi, ca să ajungi la miez. Dar miezul mi-l arată foarte jos la ea. Are de treabă în viața asta, dacă vrea să se elibereze de toate emoțiile alea care o frământă. Atât ale ei, cât și ale familiei ei, spune spiritul tău. Familiei e pe sacrificiu. Câtă energie a sufletului avea acolo? 78. Conștientizare cât era? 31. În India, întreb pentru că în India sunt cam conștienți, dar depinde de zonă. Da. Nu e de acord cu tine spiritul tău aici. Sunt conștienți pe ce? Da.
Nu sunt conștienți în realitate. Au tot felul de programe, așa este, alterate, Au în foarte care multe cred ei. doctrine. Doctrine vechi și Asta spune. incorecte, da, nejuste, da, corect, așa e. Adică ei au grad de conștientizare, dar în a slăvi zeitățile lor, spune spiritul tău. False, corect, corect. Așa, hai să venim aici și acum, dacă nu mai vrea să-ți arate nimic, și să vedem câtă energie a sufletului are ea acum aici. 56. A crescut? Nu, a scăzut. Conștientizare era. Conștientizare aici și acum? 48. Asta a crescut. Câte vieți are pe Terra? 738. 738. De unde vine? Sau ce rase are în ADN-ul ei? Are mai multe rase, percep mai multe, dar prima este jupiteriană, a doua este venusiană, a treia este pleiadiană și comportamental mi-arată că face cu schimbul. Și a păstrat comportamentele din toate cele trei planete? În sensul că are ca și comportament, are justiția jupiterienelor, are sensibilitatea și dorința de iubire a venusienelor și are, din nefericire pentru ea, manifestă foarte mult comportamentul de pleiadiancă, dar, cum să spun, pleiadiancele sunt foarte bătăioase în exterior. Ea este foarte bătăioasă în interior. Deci manifestă ADN-ul pleiadian în sens invers, îmi arată spiritul meu. Adică nu duce lupte, nu e arțăgoasă cu exteriorul, ea duce luptele pe interior. Inclusiv dacă o supără cineva, ea nu se ceartă personal cu persoana respectivă, ea se ceartă cu persoana respectivă în interiorul ei, în fanteziile ei. Mai are un aspect ascuns pe care ea nu-l cunoaște și are nevoie să-l cunoască în viața asta, Amalia? Dacă o întrebi, apropo, să vezi dacă e spiritul prin zonă, ca să ne răspundă sau la sfârșit. Spiritul ei este în zonă, decât că nu comunică cu el. Asta este diferența. Tu poți să-l întrebi? Da, bineînțeles, da. Când ai spus dacă mai are un aspect, depinde la ce te referi, pentru că aspecte are foarte multe. Nu. Da. Vreun caracter, nu știu cum să zic, partea din ea pe care nu o cunoaște foarte bine sau care nu o cunoaște deloc. Că noi aspect înțelegem mai multe și mai corect ar fi parte din ea, de comportament din ea. Partea de comportament din ea pe care încă nu și-l cunoaște și de care are nevoie și trebuie să-l scoată în evidență, de care se poate folosi. Acum, îmi tradusese spiritul meu ceea ce vrei să spui. Te referi dacă, de exemplu, la cum e acum, dacă poate să manifeste un alt comportament care deja este imprimat în ea, la care spiritul tău a venit și mi-a arătat că ea are mai multe comportamente ascunse în ADN-ul ei, decât că degeaba ne-am străduit noi să scoatem cum ar veni, noi suntem, dau un exemplu, la etajul 10 acum, la etajul 10 ce avem lângă noi? Avem vecinii după palier și eventual vecinii de sub noi, că gen deasupra nu mai avem nimic. Noi nu putem să ne ducem să aducem un comportament, mi-arată spiritul tău de la etajul 1. Da, doar să-l conștientizeze, că nu o să știu că nu o să putem să-l aducem. Spune că nu e benefic să-l conștientizeze, trebuie să jongleze cu astea care le are, pentru că de astea le și manifestă, că trebuie să le vindece și trebuie să le integreze. Bun. Cele care sunt în contract, să revedem, le ardem și ea se eliberează și își manifestă adevăratele comportamente de care are nevoie, da? Altfel spus, nu mai trebuie să căutăm altceva. Spiritul meu
și-a încruțișat așa mâinile și se uită așa și zice, dacă mă întreb pe mine, din astea 3 comportamente, adică gen să nu mai aducem altele, să facem unul din astea 3, chiar are și un comportament, mi-a zis așa, bomboană. Bun. Ușor, ușor o să ajungă și În la sensul că faptul că manifestă deja comportamentul jupiterian este cel al corectitudinii, zice, dar aici corectitudinea jupiteriană este privită din punctul ei de vedere, deci aici trebuie să jongleze, pentru că jupiterianele cred că numai ele au dreptate. Nu prea stă să asculte și dreptatea celuilalt. Deci aici trebuie să jongleze și să învețe, pentru că dreptatea, fiecare are dreptate din punctul lui de vedere. Deci aici trebuie să vină undeva la jumătate. O altă chestie, deci dacă reușește să-l asculte și pe celălalt sau să asculte și punctul de vedere al celuilalt, deja e câștigată, spune spiritul meu. Luăm comportamentul venusian, care este singurul punct minus la comportamentul venusian, este că au o sensibilitate ieșită din comun. Dar ca iubitoare și ca familiste sunt la fel, mi-arată un trandafir alb înflorit, adică e exact ce trebuie. Decât că trebuie să jongleze puțin cu sensibilitatea excesivă, să nu mai ia totul personal și să nu se mai oftice cu totul. Iar la comportamentul pleiadian, faptul că ea duce o luptă cu ea însăși, ea trebuie să învețe să-și impună limite în exterior, cu persoanele din exteriorul ei, să-l mai permită să-i se încalce limitele. Iar din toate astea 3, dacă le-a jonglat, spune că nici măcar n-ar trebui să mai ducă în jos, că se descurcă de minune cu ăsta nou. Super. Dacă înțelege ce ai spus tu până acum, în timp o să fie foarte bine, o să reacționeze foarte corect. Bine, hai să mergem la contracte. Să chemăm toate contractele. Alicia, în gândul tău, dai comandă să vină toate entitățile cu care te-ai prietenit, adică prietenii tăi din lumea nevăzută, ca să mă fac mai înțeleasă, că tu n-ai ascultat prea multe sesiuni. Noi, în mod inconștient, în alte vieți, ne-am împrietenit cu cine nu trebuia. Și în loc să fie în beneficiul nostru, ei ne-au păcălit și au făcut mai mult în beneficiul lor colaborarea. Ca și cu un coleg de serviciu, ca și cu un șef care te folosește și tu nu-ți dai seama. Toți aceștia așa zici prieteni și contractele lor, noi acum, tu alături de noi, dorești să știi cine sunt și îi chemi acum în fața voastră pe absolut toți, cu care ai încheiat tot felul de înțelegeri, de contracte, de parteneriate, de tot felul. Dai comandă fermă, pentru că ei sunt în subordinea ta. Tu ești comandantul, în corpul tău doar tu decizi. Și cuvântul tău este lege, are putere de lege în viața ta. Tot ceea ce tu spui se execută, doar că tu nu știi că ai această putere, această valoare. Și ei profită de asta și te manipulează și îți induc gânduri care nu-ți sunt beneficii ție și nu întotdeauna, ai văzut, luăm decizii corecte. Tocmai din acest motiv. Și când număr până la 3, Alicia, dai comandă ca toate aceste entități, cu toate contractele, punctele, subpunctele, copiile, hologramele, amprente, absolut toate, să vină în fața voastră, că dorești să înțelegi acum și să le destructurezi pe toate. Așa cum ai putut să le creezi, așa poți să le și decreezi acum pentru totdeauna, ca să devii liberă, pentru că tu de felul tău ești creatoare prin natura ta, cum ești creată, ești o creatoare și o puternică și dorești acum să le destructurezi. Dar deocamdată cheamă-le acum pe toate. 1. Cu toată puterea ta, Alicia. 2. 3. Absolut toți sunt acum în fața noastră. Absolut doar unul este în fața noastră. Oh, cine e? Iahve este. În mod normal sunt mult mai mulți, doar că nu a conștientizat importanța
contractelor din viața ei. E venit de când ai început să vorbești. E venit pentru că a ajutat-o foarte mult mama actuală, bunica. Să înțeleagă că trebuie să scape de el, da? Să înțeleagă că trebuie să scape de el, de religie, de doctrină, i-a vorbit foarte mult. Percep că a preluat foarte multă informație din câmpul bunicii. Dar, cum să spun, de restul nu prea s-a vorbit, adică ea nu cunoaște, contracte are mult mai multe, spune spiritul ei, decât că e, și acum abia a ieșit din câmpul mamei, e puțin confuză la nivel astral. Iar dacă noi, prin autoritatea noastră, spune spiritul meu, dacă i-am chemat toate contractele, ne-am luat noi pe cocoașă, pentru că le-am arde noi în numele ei. Dar ea nu le-a conștientizat. Iată cât e de importantă și mintea conștientă, informația pe care noi o acumulăm de-a lungul vieții, care ne ajută să ne eliberăm și să ne recunoaștem puterea creatoare și toate valorile noastre pe care le avem. Și într-adevăr, da. Zic asta zic că facem ce se poate, am vrut să zic. Da, bineînțeles. Nu, deci de avut, spiritul ei spune că are mult mai multe și este normal să aibă mult mai multe, doar că este, nici măcar contractul cu Matrix-ul nu este pregătit să-l destructureze acum, deși spiritul ei i-a spus și primului om să vină să-l ardă și pe ăsta, știi? Și într-adevăr, mă uitam pe contractul cu Iahve, este îngenunchiere, este furie, este durere, este separare, alungare, abuz, ceartă, suferință, oftat, amânare, comparație, supărare iar. Stai că mai sunt două scrise. Jertfă e unul, dar e mic, în josul paginii. Piedică iar e mic, de desubt. Indecizie, iar e lângă, tot foarte mic. Contuzie, iar este foarte mic. Distragere și mai mic. Și neliniște. Dar mai percep pagini goale și la sfârșit îi percep ei semnătura. Deci mai era spațiu de adăugat și alte suferințe. În inconștiența și în bunătatea sufletului noi acceptăm. Cel puțin astea toate zbifate. Măcar le-ai experimentat pe astea. Bine, atunci facem un foc purificator și ardem 1, 2, 3, absolut toate aceste suferințe prin care tu ți-ai consumat energia, ți-ai creat sentimente actuale neplăcute care te consumă, te deranjează, te pun în suferință și dai comanda Alicia să se ardă acum pentru totdeauna absolut toate aceste pagini scrise din scoarță în scoarță, absolut tot contractul. Contractul se arde și spiritul meu a mai reamintit și de botez și de cununiile, ritualurile trecute. Ce am perceput este că contractul respectiv avea stringuri către inima ei și către plexul solar. Deci, în mod normal, ar fi trebuit să simtă o mică jenă în piept și în stomac. Ai vreo senzație, Alicia, în stomac și în inimă? Ai avut când s-au smuls înțelegerile? Da, am avut de la început. Ok. Deci, iată, spiritul tău știa că o să iasă de acolo și corpul tău a simțit. Bun.
Ce mai putem să facem, Amalia? Acum hai să scanăm să vedem ce blocaje e pregătită să elimine. Îi ia o coroană după cap. Asta îi provoca câteodată constrângeri, îi provoca câteodată, cum să mă exprim eu? Ai văzut când gândești prea multe și de fapt dacă te întreb la ce te gândești, nu știi să-mi spui, cam asta e senzația care o conferea ei coroana respectivă. Câteodată îi mai conferea durere în tâmple, palpitații în tâmple, zvâgniri în tâmple, amorțeală în tâmple. Îi scoate de la ochiul drept un implant în formă de mi-l 6-9, de-a mi-l întoarce, știi? Când 9-6, când 6-9? Când 6, când 9, când 6, când 9. Dar nu mi nu-mi spune, nu-mi dă nicio descriere când întreb ce e ăsta. Spune că semnificația o cunoaște ea și a văzut-o ea. 6 luni, 9 luni, 6 luni, 9 luni. Spiritul ei știe? E o formă de ciclicitate la 6 și la 9 luni. Când la 6, când la 9, când la 6, când la 9. Oricare dureri în fizic la 9, ori că se ceartă cu cineva la 6 luni sau la 9 luni, ori că pierde ceva la 6 luni sau la 9 luni. E, cum să spun... Deci se întâmplă ceva ce o deranjează, ce o afectează, ce o pune în suferință. Clar, clar, da. Bun, asta o să depisteze ea în fizic, dacă a fost ceva vreodată de genul ăsta. Îi scoate un sigiliu din inimă. Asta o ține departe de persoanele la care ține, atât familie cât și prieteni. O interiorizează foarte mult. O întristează foarte mult. Îi scoate din ficat ca un fel de monedă, dar e o monedă mică în formă de un bob de porumb. Furia. Concentrată. Stai că mai sunt niște boabe pe aici, pe straturi. Îi scoate foarte mulți paraziți astrali din intestine. Are foarte multe larve astrale prinse de plămânii ei. Asta îi conferă tristețea aia interiorizată, dar tristețe cu căutare, citesc, sub ele. Acum le curăță. Din dreapta, hai să zicem cam unde e apendicita acum, îi scoate un fel de fier. Într-o bătaie, odată a fost împinsă și a murit exact așa, a împins-o ca un fel de săgeată, dar nu era săgeată, ca un țăruș așa în drum. A împins-o acolo și e intrat aici. De acolo și durerile alea de picioare care le are câteodată. Și picior, și ovar, și rinichiul drept. De aici venea. Două cordoane la două avorturi vechi. Percep aici. Acum îi le curăță. Mă urc înapoi la gât. A avut o viață de sclavă. Da, ăsta e prinzătoarea de sclavi. Sclavii care erau vânduți prin târguri. Nu știu dacă ai văzut tu, Ioana. Avea un sigiliu anume,
O ca o ștampilă? chestie, nu, ca o chestie, să zic în formă de potcoavă, dar era pe rotund și în față avea un de la așa, încă o chestie în asta de care se prindeau lanțurile, știi? Aici la gât. Așa, de se prindeau lanțurile, Da, știi? da, da. În care sigiliul ăla? Am marcat-o tare. A fost foarte strâns, iar pentru ea a fost umilință supremă. Faptul că i s-a îngrădit libertatea, faptul că nu putea să vorbească, faptul că viața ei la propriu depindea de alții, frica că nu știe unde o să ajungă, frica dacă o să fie violată sau omorâtă. Adică pentru ea a fost umilința supremă în viața aia. Da. Scoatem acum, îl aruncăm în focul purificator și se destructurează în totalitate, pentru totdeauna. Da, îi curăț amprentele acum și spiritul ei îmi spune să se specifice, ca să se recunoască ca și sclavă la curtea respectivă, în special femeile și bărbații, dar bărbații aveau de picior lipit sigilul respectiv, femeile erau ținute cu fierul ăla în permanență, n-aveau voie să le dea jos de la gât. Doar când mureau, spune că le dădea jos de la gât. Se considera că atunci au recuperat libertatea, a spus spiritul ei. Deci dacă vreodată a avut dureri de gât mari sau dacă a avut mâncărimi, usturimi, căldură, frig, de jur împrejurul gâtului sau în interiorul gâtului, de aici venea. Și mai scoate foarte multă energie preluată pe picioare până la genunchi. De acolo furnicăturile care le are câteodată pe picioare, mâncărimile care le are câteodată pe picioare. Este energia asta stagnantă care se tot mișcă ca să se așeze, să se condenseze. Centrii energetici sunt puțin în dezechilibru, da, ăștia se echilibrează. Prădăcina este cam decolorată, să-i spun așa. Nu mai mi-arată. Care este zi? De avut mai are, dar nu mai mi-arată. Iar ca emoții, i-a scos toate emoțiile care au fost specificate în contract. Mai multe nu duce, spune spiritul ei acum. Care este cauza anemiei ei? Dacă are lipsă de vitamine, minerale sau dacă a avut vreun parazit mai mare, cum sunt tenia sau eu știu alte helicobacter sau altceva care determina extragerea în de viața vitamine. asta nu a avut paraziții ăștia. Aș zice mai degrabă limbricii, jardia, de ăștia, da, încă îi curăț amprente de astea, în fizic, pentru fizic. Dar tenie în viața asta n-a avut. Okay. Și nici helicobacter. Și cauza lipsă de vitamine? Minerale? Fier, cupru, zinc, seleniu, Da. fosfor. Da. B-urile în special mi-arată B6, B9, B12. Da. Ce? E mai degrabă. E, A, E mai degrabă. K. A, are? E cam la limită au. Adică nu mi-o încadrează la carență. Astea determină și lipsa de menținerea Calciu. apărului a unghiilor, da? Adică Calciu. E cauza. Da, calciu. Da. Vezi D-ul dacă e? Da. Tot la limită, adică nu mi-o încadrează nici la carență, nici la surplus. E acolo la limită. E la limită. Da, ok. Asta se mai reface la soare, la aer.
Se mai absorbe. La sânge mă uit acum. E toxic? Are toxicitate? Aciditate mai degrabă. De la furia aia reprimată? Sau a consumat ceva, să zice că... Și emoțional, spune spiritul meu, dar totodată mi-arată spiritul tău a venit și, cum să spun, e ca și când mi-arăta, uite aici, uite aici, uite aici, uite aici. Sunt niște amprente devenind de viperă. Dintr-o viață a avut ceva experiențe cu mușcături de... Așa a murit. Așa a murit și încă poartă amprentele respective, pentru că n-a fost moarte bruscă, să nu-și dea seama. A fost moarte foarte lentă. De acolo și infecția asta în sânge. Da. Dar tot așa, infecția o să o curățăm la sfârșit. Bine atunci. Dacă mai e ceva de curățat sau dacă e pregătită să scoată rezistența la schimbare. Îi scoate rezistența la schimbare, dar o scoate din zona coccisului din spate și de aici din ceafă. Și acum văd că în ceafă îi șterge amprentele unde a fost conectată la calculatorul central. Și mai scoate și amprenta de la sursa falsă, dar e doar o amprentă. Bun. Conectată la egregoare, conștiințe colective, astrale inferioare, o deconectăm și de acolo, entități și Câmpurile lor? Da. Da. Și linia de potențial de sferință, să o curățăm. Pe incertitudine și îndoială. Da. Chema toate persoanele din prezent, cele care sunt în viață și cele decedate din transgenerațional, să curețe toate cordoanele cu toate persoanele, inclusiv fratele, mama, bunica, tatăl, să vedem tații, cei cu ei, dacă mai are ceva frați, surori. Ce șanse sunt să-și găsească tatăl, să afle ceva de el, dacă mai își dorește după curățarea asta să... N-am perceput pe linia de potențial care a făcut-o, nu am perceput că și-ar pune vreo întâlnire cu vreun bărbat mai în vârstă ca tată. Deci nu am văzut chestia asta. Cu toții zici că au fost karmici, da? Că ea Da. îi amintește aici pe cei pe care vrea să rezolve. Deci, cum să spun, atât karmic cu tatăl biologic, a trebuit să suporte absența lui, a trebuit să trăiască fără el, atât karmic cât și cu ăsta-lalt. Obtuz îmi vine să zic când îl văd pe ăsta-lalt. Are o ferocitate ciudată în interiorul lui, în sensul că e ca un butoi în care în interior arde un foc mocnit, așa, știi? Exact așa îl percep pe omul ăsta. Mama, karmică și ea. Unchiul și soția lui o făceau să se simtă exclusă. Karmici, toți au fost karmici. Deci nu e să... Toți au fost karmici. E, cum să spun...
încă și-a păstrat amprentele alea ale vieții respective de sclavă. Cum să mă exprim eu? Încă era scris să trăiască în depărtare, umilințe, să facă lucruri pentru alții, să ajute pe alții, să fie mama răniților tuturor. Și să nu fie apreciată, să nu fie lăudată, Asta să bine, nu fie... Da. evident. Și inclusiv un prieten, zice, a avut un prieten și când a plecat în nord, nu s-a mai putut întâlni cu el. Normal, Despre ce a fost distanța e prea corelația? mare. De ce a trebuit să nu se mai întâlnească? Pentru că ea se pare că își dorea să-l reîntâlnească. Se vor mai reîntâlni, dar asta depinde de ea foarte mult. Și oricum ea este foarte închisă, spune spiritul ei, nu comunică. Ea își face foarte multe fantezii în sinea ei și așteaptă ca ceilalți să-i citească gândurile și să-i îndeplinească dorințele. Când foarte ok ar fi să comunice, spiritul ei spune că ar avea mult mai multe de câștigat dacă nu s-ar mai interioriza atât și ar comunica pe față ceea ce își dorește. Să ai curaj în comunicare, să spui ce vrei, să-ți exprimi gândurile, ce-ți dorești ca să se realizeze, Alicia, pentru că dacă stai și te frămânți tu în interiorul tău, nu prea o să se realizeze. Deci secretul este... Da. În sensul că nu e nimic greșit să-l sune și să-i spună că vrea să-l vadă sau că vrea să se întâlnească. Iată. Trebuie să ne exprimăm ca să obținem ceva. Asta e ideea, știi? Este vreo... Mai simte vreo nevoia să-și cunoască tatăl care a părăsit-o? E optim pentru ea? Zice, de ce tatăl vitreg s-a purtat urât și de ce a crescut cu el, da. Optim pentru ea nu e să-și cunoască tatăl natural. Optim pentru ea e să vadă cum anume își trăiește viața și cum își face experiențele în continuare, spune spiritul ei. Asta este o curiozitate, e o îndemnare a Matrixului, e o îndemnare a matricei de a o scade vibrațional și de a o pune într-o continuă căutare. Nu avantajează nici să-l cunoască, nu avantajează nici să-și cunoască frații sau surorile și, apropo, nu mi-arată cordoanele care le are el în partea cealaltă. Dacă mai are copii. Bun. De ce iese furuncul până la urmă? Care era? Furie și respingere. Și părul îi cade de la? Lipsa de vitamină și foarte multă tensiune interioară, foarte multă luptă interioară, foarte mult conflict interior. În momentul în care ea se luptă, în loc să-și impună puncte de vedere pentru exterior, deci în momentul ăla e ca și când își duce lupta interioară cu ea însă și în interior, e ca și când ea se luptă cu propriul ei corp. Într-o parte trebuie să cedeze, să zică mersi că a început să-i cedeze doar părul și că nu a început să-i cedeze părți din corp la cât de mult se luptă ea în interiorul ei. Wow! Trebuie să-și găsească echilibrul, liniștea, da? Trebuie să se exteriorizeze, trebuie să-și delimiteze spațiul, să nu se mai lupte, să nu mai fie atât de severă cu ea, spune spiritul ei. Bun, a avut și o pisică. Hai, înainte de să tăiem cordoanele, să ne uităm și la pisică, ca să-și taie cordoanele și cu tot cu ce mai apare. Dacă a murit, dacă mai trăiește... E moartă. E moartă. Deci ai văzut bine, da? Cine a omorât-o? Tatăl vitreg? Sau cine a dus-o? Nu pot să spun chestia asta, dar e moartă. Bun. Și mai are frați, surori, am înțeles, pisica asta. Ce ziceai de ele? Dacă e bine să se atașeze de alta sau ce? Mi s-a arătat și în continuare mi se arată două pisici identice, în sensul că ea și dacă
dacă o să vadă pe stradă pisica și o să creadă că e ei, nu este pisica care a crescut-o ea, este confratele, sora pisicii respective. Bun. Cordonul cu mama ei vrea să știe acum Alicia dacă mama ei, Silvia, are șanse să se vindece, își dorește foarte mult să se vindece, ce ar putea să... Așa, pe o linie eventuală de potențial, cum o vezi pe Silvia? N-are voință. Nu vrea, e ca și când așteaptă să primească, e ca și când... Îți două extreme aici. Alicia care pare foarte supusă, care pare foarte... să ajute pe toată lumea, să fie la dispoziția tuturor, să fie în serviciu tuturor, foarte grijulie cu toată lumea, și avem aici mama care este foarte superioară, care este foarte nervoasă, care este foarte prințiară, aud cuvântul. Așteaptă ca toată lumea să-i se supună, ca toată lumea să o laude, ca toată lumea să-i ofere pe tavă. Așteaptă să primească. Deci Alicia dă, mama primește. Deci mama nu știe cum să lucreze pentru ea și cu ea, da? Înțeleg. Nu, Silvia. Mama nu lucrează pentru ea. Păi nu lucrează, dacă nu știe cum să procedeze, probabil. Încă nu vrea. Nu are voință, zici doar. Nu-i percep. Și a pierdut cunoașterea, ce s-a întâmplat? Capacitățile? Nu-i percep lumină mamei, nu. Nu e, nu. Deocamdată nu sunt șanse, zici. Să găsească lumina de care să se agațe ca să lucreze pentru ea. Nu, adică cum să zic, nici măcar nu vorbește cu mine. Chiar îmi spune că e foarte supărată pe mine. De ce? Știe pentru că mi-am băgat nasul unde nu trebuia. Am făcut mai mult rău decât puteam să fac. Ea vrea să rămână așa în situația în care este? Să nu se miște deloc, să nu acționeze, să nu reacționeze în experiența asta? Să nu își pună la contribuție gândirea, puterea, iubirea, încrederea în ea, pe care le au toți oamenii care realizează, iată, mai multe decât poate ea să-și imagineze. Și ea poate să facă asta dacă își pune un pic voința la muncă, să-și caute lumina din ea. Eu tot vorbesc să audă, să înțeleagă. Să-și caute lumina din ea și să o folosească, că nu e greu, să-și imagineze că din lumina aia își creează sănătatea. În zilei de mâine, de exemplu. Își ia din lumina aia și scrie sănătate, cu lumina. Dar nu percep nu percepe ce-i zic sau nu înțelege? Nu percep eu bolnavă. Nu, dar ea este receptivă la ce aude? Aude, dar nu nu reacționează? Nu vrea, nu. Același lucru se întâmplă și cu mama ei. La fel îi face și mamei, da. Se pare. Stai un pic. Nu. Ce-i cu ea? Ar putea să-și recupereze, nu. M-am uitat puțin, m-am dus și m-am uitat pe lângă ea. Nu. Ar putea să-și recupereze dacă ar vrea lumina, dar nu vrea. Și dacă ei băgau cu forța înăuntru, tot n-ar ține-o. Nu vrea. Trebuie să acceptăm faptul că sunt unele persoane care le place așa. S-a obișnuit, așa se pare, a avut trebuie să fie un motiv pentru care ea a determinat-o să se comporte așa. A avut prea multe vieți de dacă stat mă în întreb pe întuneric și s-a mine, cu obișnuit siguranță așa. s-a consumat substanțe. Și în prezent?
Nu știu dacă și în prezent, dar cu siguranță e așa datorită substanțelor. Acum, E mă inertă, refer. e inertă, zici, nu? Nu neapărat că e inertă, nu e inertă, E lipsită de îi place interes. partea de întuneric. Deci nu că este inertă, este foarte activă, foarte bățoasă, dar îi place partea de întuneric. Nu găsesc alt cuvânt pe care să-l folosesc acum. Deci nu o percep bolnavă, nu o percep sub nicio formă, nu vrea. Deci nu vrea, efectiv, nu vrea. Da, interesant caz. Nu, am mai insistat să stau de vorbă cu ea și m-a repezit, mi-a spus că nu-i treaba mea. Cum n-a fost nici rândul trecut treaba mea, îmi spune. Încă e manipulată la nivel mental de către cineva, ceva ascuns pe care n-a vrut să ne-l Nu, hrănește pe cineva, că prin consumul ăsta de nu substanțe. percep nicio entitate în jurul ei, nu, Ioana, nu. Aura ei în momentul ăsta e neagră, trebuie să acceptăm că sunt persoane care le place așa. Okay. Degeaba insistăm. Nu avem ce să facem. Ok, bine. Am înțeles, am făcut tot ce s-a putut ca să nu zicem că n-am făcut. Bun, hai să, înainte să tăiem cordoanele, mai are o întrebare. Cât de benefic este ca ea și fratele ei, Antonio, să intre acum în cursul de radiestezie? 94%. Bun. E un început promițător pentru ei, spune spiritul ei. Bun. Lași tot trecutul, curățăm acum cordoanele, Alicia, te deconectezi de toți și de toate, le cer iertare pentru tot neamul actual și trecut, din toate viețile trecute, bunici, străbunici, părinții pe care i-ai avut, frați, surori, din toate timpurile și spațiile în care ai experimentat cu toate persoanele. Le spui așa, mă iert, vă iert, mă accept și vă accept așa cum sunteți, mă eliberez și vă eliberez pentru totdeauna și vă trimit iubire și informația că puterea se află în interiorul sufletului vostru, inclusiv mamei să-i transmite, puterea și lumina se află în interiorul vostru, puteți crea, alături de spiritul, conștiința voastră, de inima voastră, de sufletul vostru, vă puteți crea realitatea singuri, conștienți fiind de aceste capacități, valori, putere ale voastre, lumină, iubire și așa mai departe. Să curețe toate cordoanele, să le taie acum, îți imaginezi, Alicia, cum le tai acum pentru totdeauna, cu toți și toate te eliberezi și ea e eliberat. Puteți comunica pe o altă frecvență, pe un alt nivel de înțelegere și de iubire mai înalt. Dar acum te deconectezi de tot trecutul tău. Ai șters, ai curățat toate relațiile cu toate persoanele. 1, 2, 3. Și ai tăiat acum toate cordoanele. Da, a păstrat cordoanele cu bunica și cu Antonio. Bun. S-au curățat oricum. Da. Hai să vedem dacă își simte și ea spiritul. Acum, cheamă-ți partea, sinele tău superior, conștiința ta, parte din energia sufletului tău care deține toată informația despre tine, care deține toată cunoașterea, care a asistat și stă în câmp, e parte din tine. Spune-i să te atingă pe corp să vedem dacă percepi ceva. Spune-i că iubești, îți iubești corpul, îți iubești sufletul, îți iubești mintea, spiritul și toată ființa ta, te respecti, te apreciezi, Alicia, și vrei să simți această atingere a sinelui tău, a spiritului tău suprem. Care te susține corpul cu energia lui și cu cunoașterea lui. Și ne spui dacă percepi, dacă nu, nu e nicio problemă.
Este conectată cu energia Pământului și cu sursa, Amalia? E potentă cu sursa. Ne mai auzi, Alicia? Da, da. Percep ceva, vreo atingere pe corp? Nu. Bun, mergem mai departe. Și îți imaginezi din centrul tălpilor tale, Alicia, două cordoane de energie, două fascicule luminoase, strălucitoare, și îți imaginezi cum cresc din centrul tălpilor tale către adâncul pământului. Te duci cu imaginația ta până în centrul pământului și întâlnești acolo o sferă mare de lumină care iese și pe deasupra și pe dinăuntru și e îmbrăcat tot pământul într-o minge de lumină strălucitoare. Te conectezi cu această lumină care are toată puterea și hrana pentru tine. Mulțumești pământului pentru alimentele, pentru energia, magnetismul cu care te susține în toate experiențele tale pe pământ. Te conectezi acum cu iubire și recunoștință și te întorci cu imaginația înapoi în corpul tău și te vizualizezi, Alicia, ca fiind o energie strălucitoare care a venit prin picioarele tale până în centrul capului și îți umple tot corpul tău, toate celulele tale, toate organele tale. Te hrănește, îți dă putere, îți dă voință, îți dă încredere în tine și toate celulele tale se umplu de aceste calități. Și către câmpul tău și te umpli de această lumină până în creștet și de acolo te conectezi, rogi spiritul tău, sinele tău, conștiința ta supremă să te conecteze cu energia pură a sursei și conștiinței universale din care toate s-au creat. Și îți caută matricea originală cu toate calitățile, valorile, capacitățile tale, cu iubirea ta adevărată, cu voința ta, cu puterea ta, cu încrederea în tine, cu toate capacitățile tale acum și te întorci în interiorul tău și îți activezi toate memoriile și puterea inimii. Accepți și integrezi energia masculină cu energia feminină. Și să vedem integrarea celor trei părți, suflet, spirit, mintea fizică. Dacă acceptă să integreze. Da, dar stai că mai am puțin să-i curăț sângele. În inimă se pregătesc să se integreze și, da, nu, i-am mai ține eu puțin sfera de integrare deoparte ca să pot să-i refac și centrii. O ținem deoparte și refăi centrii energetici, emisferele cerebrale. Stânga era mult mai ridicată decât dreapta, acum se egalizează, îmi vine să spun. Bun, să se și îmbrățișeze, să comunice între ele inspirația, intuiția cu logica, rațiunea, să colaboreze permanent astfel ca ea să aibă mintea limpede, să fie creatoare, să aibă imaginație și putere de lucru. Gata. În inimă s-a făcut. S-a integrat în inimă. Mai am o întrebare la acest moment. Ce este mai benefic, să continue vreo specializare sau să începe să lucreze? Și a pus ceva pe linia de potențial? Lucru. Să lucreze, da? Domeniul nu știe, nu și-a ales nimic încă. Servire, mi-a arătat ceva de genul serviciu oamenilor.
Un fel de ospătărie, dacă mă întreb pe mine. În domeniul comerțului alimentar, da? Așa mi-a arătat, da. Ok. Așa, hai să văd dacă mai am vreun punct, că l-am lăsat la sfârșit. Așa, de radiestezia am zis. Păi ăsta era, ca să studieze sau să lucreze. Lucru. Bun. Curățat casa, spațiul ei, lucrurile ei, de toate amprentele trecutului, ale suferințelor, tot, acum este în altă energie și cu frecvența nouă arde tot și destructurează toate gândurile din trecut înregistrate în câmpul ei, pe unde trece ea și în lucrurile ei, să curețe. Da. Și un eventual robinet al abundenței Acum e în formare. se formează, da? Începem. Bun. Cât la sută s-a recuperat energia sufletului? 98. Conștientizare? 68. Metabolizare? 10. 10 zile. Alicia, spune-mi, te rog, dacă te simți în regulă, dacă ești bine, cum ești? Răspundem de acolo. Ești ok? Da. E vreo schimbare între starea pe care o aveai înainte și starea de acum? Sunt mai relaxat. Și mai cum? Observă-te. Ți-ai liniștit mintea? Ai reușit să-ți liniștești mintea, să fii relaxată? Da. Ai putut să fii atentă la cum s-a lucrat? Da, am fost atent. Te-ai regăsit, te-ai recunoscut în descrierile Amaliei? Da. Consider că a avut dreptate în tot ce ți-a spus? Da. Și ești bine acum? Ești mai bine decât înainte? Da. Dacă ai ceva în plus de spus sau ai o senzație ceva sau ai perceput ceva deosebit? Îmi doare piciorul drept, dar îmi durea și zilele trecute. De ce, te-ai lovit sau ai făcut efort ceva sau din senin așa? Nu, așa. Ia să vedem, Amalia, de ce o durea piciorul și de ce o mai doare încă? De la energia stagnantă o durea. Da. Era cum ar trebui să simtă un disconfort datorită împământării. Da, și, deci ea spune cum a auzit ce-a spus Amalia, și coastele drepte, unde? Deci, unde săgeata sau ce i-a intrat, țărușul ăla. Da, o reascultă și pentru că ea acum e un pic zguduită, o reascultă și poate o și publică. Are frisoane sau ce zice? Că visează mult ea. Visezi de rău sau de bine? Nu, de rău, da. Felul că am emoții foarte de mult. Deci are visele reale sau cum? Mult, foarte reale? Da, vise lucide? Cum? Vise lucide? Lucide. Nu lucide, dar vise... adică nu comune, așa, eu visez... memorii. Spune ce visezi, spune un exemplu. Am visat odată că eram cu mama și era noapte, eram într-o mare con le pietre, tipo rosetto. Era, spune, vorbește. Come dico pietre? Pietre. Da? No, rocce, come dico? Pietre. Gli scogli, come si chiama? Mari și cu pietre, mari, pe pietre. Eram pe pietre mari, dar era întuneric și eram eu, mama și c'era mama mea și Silvia, ca așa îi spune. Da? Și nu mă duc aminte dacă era și Antonia și a venit cum se zice, una scoală balena grande. A venit un rechin. Mare. Da, foarte mare, dar eram speriați așa
dar când a venit, adică era un animal sacru. Un animal sacru. Sacru și adică un animal care un animale tipo sali animali sacri selvaggi. Da, un animal sacru. Da, și asta. Benefic. Și mie, când eu mă scol, mie îmi rămân imprimați. Deci îi se pare real. Are capacitatea... Cum e cu al treilea ochi a Maria ea? Ce capacitate E are? acceptabil. L-are un pic deschis. Da. Mi-am imaginat eu. Păi ai văzut câtă energie avea. După toate suferințele pe care le-a avut, ea încă avea energie destul de bună. Da, să pune pe lucru frumos, Pe pe lucru. radiestezie, Imaginația, Alicia, e foarte importantă. Cum îți simți piciorul, vreau să știu acum. Acum nu mă mai doare. Imaginează-ți că sunt pline cu lumină, din interior spre exterior, acum. Pentru că Amalia ți-a lucrat cu lumină strălucitoare. Nu, Ioana, au spus că o durea înainte, deci Nu, acum. Și acum te-o o durea, durut. și acum o durea, da. Mai erau reziduri, știi? Să-și imagineze și să ai încredere că acum ești curată. Să învață că până acum, acum dacă a venit să facă împământare, de acum să-și... Mai ai ceva de spus, Amalia? Nu. Ce ai spus, Elena, că putem să o publicăm sau nu? Sau ce? Alicia, e faină. Vorbesc eu cu ea pentru că e Rămâi frumoasă. acolo, că n-am terminat.